Tema investigației de astăzi este Atlantida. La traiul meu, vă conectați la acest cuvânt Atlantida și spuneți ce percepeți sau vizualizați. 1, 2, 3. Cătălina. În momentul în care ne-am deplasat peste cupolă, tot ce a rămas în urmă era negru, efectiv negru. Deci nu ca și cum ar fi fost o câclă neagră. Iar ceea ce venea deasupra cupolei, adică ceea ce era deasupra cupolei, era o energie, nici nu pot să ți-o descriu, era ca și cum toate culorile se contopeau într-una și erau vii. Adică ce e sub cupolă îmi părea că era mort, fără viață, iar ce era deasupra era cu viață. Când m-am conectat la cuvântul Atlantida, am văzut o sferă mare de energie, sub formă ovală, deci nu rotundă, nu era chiar sferă, era ovală, aproape ca un ou, să zic așa, mult mai mare. Și era o energie centrală care pulsa spre exterior și trecând prin diverse straturi care erau suprapuse, difuza acea energie în ceea ce văzusem eu deasupra cupolei. Un amestec de culori, de energii, de o vibrație foarte înaltă și foarte caldă, îmi vine să zic. Este o energie informată? Îmi vine să spun că nu. Mai vizualizezi ceva? Doar atât aici. Elena? Când ai spus cuvântul Atlantida, am văzut partea de vest a planetei cu o extindere foarte vastă teritorială, în care este începutul punerii unei baze. Am văzut care va avea loc în timp. Am văzut numele de Enlil, Amu sau Tiamat și acele personaje înalte, niște bărbați îmbrăcați în sumar, ca și vestimentație, iar aici se percepe. Deci, când am văzut cuvântul Tiamat, am văzut ca și cum este un fel de tată al lui Enlil, Enki, și cealalt, mai există o soră a lor din Anunnaki, dar Enlil s-a despărțit de Enki și și-a pus bazele civilizației de cealaltă parte extremă, în partea cealaltă, definitiv, a planetei Terra, cu rolul de, îmi vine cuvântul, cum știm noi, armată, forță de o nouă civilizație eră cu o stăpânire, adică să-i arate lui Enki că el este baza, că el este mai mare și că are o forță pentru că are în spate pe
Tiamat, să știi că este din toată energia și toți care au locuit pe Tiamat au venit aici și au pus bazele acestei civilizații, dar de ce îl percepe ca tată? Pentru că de pe Tiamat percep cum coboară, bine, că au venit aici cu acest Enlil, tot o rasă umanoidă, diferită un pic de acești Anunnaki, dar cu o altfel de înțelepciune. Au o fizicitate nu atât de densă ca Anunnaki, tot ADN umanoid, un pic mult mai mult de parte energetică luminoasă, cu o culoare între aici partea din piept este alb, strălucitor și energia lor este cu albastru. Sunt toți, arată cu, cum să zic, din sfera celor mai înțelepți, cu părul lung și alb, poartă niște veșminte lungi și albe și văd ca un toiag cu un cristal. Bun, aici observ că vin și pun bazele, înseamnă o cetate, înseamnă bază, adică teritorială, în care este împrejmuită de jur împrejur cu cristale. Asta înseamnă că din punct de vedere energetic se ridică ca un zid neperceptibil, nu poți să treci dincolo de acel zid, nici dacă vezi, nici dacă nu vezi, dar totodată nu se vede și mă refer la Terra. Și ei, ca și răspândire teritorială, au făcut-o în timp, deci întâi au pus stăpânire pe un loc și după aia ca și extindere teritorială va avea loc în timp. Dar baza unde au coborât ei, pot să spun, este de jur împrejur împrejmuită cu aceste cristale, pentru că primele cristale au fost aduse ca să creeze acest zid energetic și apoi, în timp, observ că s-a căutat, pentru că au căutat foarte mult din punct de vedere, cum spunem noi, geologic, geografic și cu o aparatură de depistare, pentru că se știa că planeta în sine, fiind o planetă virgină și este parte ruptă din Taigeta și nu Nibiru, și din loviturile cu asteroidul care a lovit Tiamatul, era imposibil ca Terra să nu aibă ca și minereuri ceva ce ei știau deja. Ei căutau doar și diamant și că e bun conductor și cristalele respective, cât și îmi vine cupru foarte mult, pentru că atâta timp cât ai cristalele, împrejmuiești cu cupru, zidul energetic se întărește foarte puternic și exact cum ai crea o cupolă, dar atunci ei nu creau cupolă, ei creau zid, este o forță impenetrabilă din punct de vedere energetic. Deci au creat-o pentru că ajunseseră la un conflict între frați, între Enlil și Enki și cealaltă soră care o văd, care are o influență negativă de vrajbă între frați, ca să zic așa. Personajul respectiv care a venit de pe Tiamat este acest bărbat cu părul alb și cu încă ceilalți ca ei. Îi percep că este ca un fel de maestru, mentor, cum să spun eu, nu-și dorea niciodată să existe un conflict între națiuni, se numesc. Chiar dacă există frați și fiecare își creează propria lui cetate, nu se numeau familii, să nu existe vrajbă între cetăți, ci să fie fiecare cu stăpânirea lui, dar să existe o colaborare. Este un fel de maestru. Acest Enlil pe el îl percepe ca un tată, cu ghilimele,
pentru că se simte sub protecția lui totodată și are foarte multe lucruri de învățat. Unde au coborât, ca și teritoriu locativ sau în spațiu geografic, în prezent pe Terra nu pot să dau o locație deoarece este modificat total din punct de vedere geologic, cum arată partea de pământ față de cum era atunci. Aș spune pe unde este Oceanul Atlantic, dar și ca extindere teritorială, civilizația lor s-a extins, văd foarte multe migrații. Mi-apare Peru, mi-apare Mexic, pe unde mi-apar parte din India, mi-apare nu partea de nord, sunt partea asta caldă și un pic spre Africa, între Europa și Africa, dar se vede în apă în prezent. Erau altfel pământul pe vremea aceea, cum arată, știi, harta planetei în prezent era diferită, pentru că nu arăta așa și, înțelegi, nu erau atâtea despărțituri și distanțe, era altfel făcut. Era altceva atunci. Poate mă exprim eronat. Asta percep când ai spus cuvântul Atlantida. Punerea bazei unei civilizații ca o fortăreață în univers, se credeau ei, dar se percepe foarte tare, noi aici suntem forțați, o să-ți demonstrăm noi ție, lui Enki, că noi suntem mai puternici. Bun, ceea ce s-a observat dincolo de civilizația Anunnaki care a coborât pe Terra este o diferență de energetică, pentru că civilizația Anunnaki care au fost cu Enki au venit, s-au focusat foarte tare pe înmulțire, procreere, extragere foarte puternică de minereuri și, într-adevăr, și-au pus ei bazele atât de deasupra, teritorial, dar nu s-au focusat foarte mult pe o cultură, doar pe stăpânire și pe un interes, da? Explorare. Și de explorare, dar mediul, asta și-au dorit. Au găsit un mediu propice asemănător cu Tiamatul, pentru că am perceput acea explozie care a fost iminentă și nu este doar o singură explozie. Tiamatul a avut parte de vreo 3-4, chiar până la 5, coleziuni cu asteroidul, cu mai mulți asteroizi din centura asta a Universului, pentru că mișcările din Univers erau la un nivel accelerat. Bucata cea mai mare, fiind la nivelul de atunci Terra, pentru că observ că gravitația și magnetismul din această bucată a Terei, să știi că nu a rămas doar la o singură bucată, pentru că bucățile Tiamat și Taigeta, din ce observ, au absorbit, adică au atras conform magnetismului care era, cum să spun, eu vorbesc de un magnetism, închipuieți, vezi o bucată foarte mare de pământ, te duci în observator și vezi în univers o bucată foarte mare și noi îi spunem asteroid, care este imensă, da? Și poți să o definești ca stea sau planetă. Ea în interior are magnet. Ea atrage pe magnetul, că fiind foarte puternică ca și masă energetică, a atras înapoi bucățile celelalte. Exact că își recunoștea din explozia, din coleziunile care s-au întâmplat cu Tiamatul. Le-a atras. Noi, ca și planetă, suntem, ai spune, parte integrantă din ce a fost Tiamatul. Vreau să anulez cuvântul noi, că noi nu suntem, adică noi nu vorbim de oameni, ci vorbim de planetă. Noi suntem pe aici locuitori. Bun, planeta Terra în sine
este parte integrantă din Tiamat. De ce spun asta? În urma coliziunii, ce s-a întâmplat? Da? S-au atras înapoi bucățile care au fost, cum să zic, răspândite în urma unei coleziuni, dar totodată, pentru că, cum să spun, în momentul ciocnirilor, în mișcarea respectivă din univers, Tiamat s-a lovit cu Taigeta, dar nu doar cu asteroizii respectiv în mișcarea respectivă și în fluxul respectiv, pentru că este un flux, uite așa, în formă de spirală câteodată ai spune, dar suntem la baza de jos a spiralei. Și atunci regăsim în tot ce înseamnă planeta Terra bucăți din Tiamat și bucăți din Taigeta, la nivel de masă, de fizicitate, de pământ, de cum vrei să spunem noi, conform vocabularului. Energie. Și energie, logic. Și atunci avem de-a face cu două forme energetice, Taigeta și Tiamat. Tiamat este pe un nivel energetic, mai spunem noi, superior, înalt, din punct de vedere spiritual, cum știm noi să vorbim aici, ne fiind foarte focusați pe stăpânire și doar pe, cum spunem noi, acea pace, acea lumină, acel sine, cum se spune în New Age, spiritualitate, energie, se lucrau foarte mult, adică erau focus doar pe partea energetică și totul era doar energie, nu și formele, aveau formă umanoidă, dar era o treaptă superioară Taigetei, ca să spun ca și planetă, dar le văd ca și surori gemene în acest univers. Iar Taigeta o percep partea mai puțin luminoasă, mai întunecată, cu materia, focusată pe a avea, nu a fi, ca și Tiamatul, pe a avea. Se a pune stăpânire, de a procrea, de a ne mulți. Înțelegi acum? De-aia și densitatea corpului este diferită față de ceilalți, cu toate că ele sunt surori gemene, ca să zic, ca și planete. În urma ciocnirilor și coeleziunilor a luat naștere baby planeta Terra, să spunem. Noi, nu elimin încoată cuvântul noi, că simt că nu aparține, chiar dacă stăm pe această planetă. Planeta Terra, uite cine este. Că ea s-a format la nivelul cum o cunoaștem noi, în urma acestor impacturi și vorbim de un univers, de o informație de mult. Bun, și să revenim la Atlantida. Avem două forțe, doi frați, să spunem, care se luptă pe măsurarea puterilor, unii din punct de vedere energetic, alții din punct de vedere material. Lumina și întunericul, ca să vezi. Și când am văzut Atlantida, într-adevăr, ca forță energetică, ca și civilizație, ca și cultură, ei au pus bazele. Era normal să-și facă o cetate și fizică, dar ei s-au focusat foarte mult pe producerea de energie, de sustragerea energiei din cristale, din diamant, cristale, pentru că știa că se poate sustrage o energie care leagă nivelul de densitate de 3 până la nivelul 9 prin cumulul de energie care se creează și îl poți să-l scoți din cristale. Cupru cu cristalele respective ajută. Bine, având și o tehnologie avansată, pot să spun, conform timpurilor de atunci, ajută foarte tare și Terra ca și magnetism, adică propulsie, pentru că văd că extrageau anumiți magneți, dar nu-mi vine magnet, este tot o rocă care este neagră,
îmi scapă denumirea în prezent. O să-mi vină, dar în fine, este tot neagră la culoare. Pirit? Cum? Pirit? Nu, altfel se numește. E un bun conductor energetic, deschide portaluri în prezent și nu numai cu ea. Sunt... Grafit? Nu, neagră. În fine, se folosește ca și bază, apoi se pun aceste cristale și în mijloc diamant și cu stimuli, îmi vine să spun, noi știm acum că se numește laser. Închipuiesc că nu pot să redau că n-am vocabularul și n-am cunoașterea de atunci. Bun. Prin stimul extern, conform tehnologiei care o aveau, se crea ca o forță laser din ceea ce lucrau ei. Ei pe asta au venit și au pus locația aici. De ce? Pentru că o cunoșteau. De ce? Pentru că Tiamatul era într-o distrugere. De ce? Pentru că ăsta era universul în continuă mișcare. Și automat ei au venit exact pe Terra, pentru că era parte din ce a fost Tiamat. Că acum vin și răspund și la toate întrebările de ce Terra, de ce. Nu suntem buricul Universului, uite de ce. Suntem, nu noi nu suntem. Să nu ne alocăm cuvântul de drept. Planeta este a noastră. Nu. Noi suntem chiriași și locuitori pe planetă. Planeta exista înaintea noastră. Civilizațiile care au fost pe planetă au fost înaintea noastră a ceea ce suntem noi umanii de astăzi. Și că răspunsul la întrebarea de ce ne caută toți pe noi nu prea este chiar toți pe noi, că se caută peste tot. Nu doar pe noi, dar se caută planeta în continuare datorită acestor zăcăminte de diamante, de aur, de cupru, de cristale care le conține. Comparativ cu alte planete care nu au aceeași componență chimică. Pentru că nu spun că nu au. Fiecare planetă în sine are o componență chimică, dar nu este identică. Asta este, de fapt, răspunsul și nu numai că revenim la părțile subliminale. De ce caută entitățile părți subliminale? Din vari motive, dar nu ne-au căutat aici pe Terra, ne-a căutat mai dinainte. Și poate noi i-am căutat pe ei. Asta este alt subiect. Atlantida este subiectul. Avem plusul și minusul, avem ce știm noi, dar, repet, cu ghilimele, întunericul și lumina. Dar nu înseamnă că este întunericul, este materia și cu spiritualitatea sau energeticul. De fapt, este materia și cu energeticul. Sunt, de fapt, o altă civilizație, dar din aceeași specie. Să spunem cât de cât. Nu pot să-i definez pe toți că sunt Anunnaki, ca și ADN. Au parte din ADN-ul Anunnaki, dar diferită, deoarece ei, de când erau pe Tiamat, vezi, contează foarte mult dimensiunea în care se aflau, se restructurează și văd la nivel de moleculă ADN-ul. Nu seamănă deloc cu deloc. Aproape, să zicem, cu al celor de Anunnaki. Adică luăm un ADN de Anunnaki, îl suim într-o altă dimensiune, cu altă vibrație și acel ADN nu mai este atât de dens, nici și la culoare când mă uit. Informația este altă informație activizată. Da, își păstrează informația de bază, dar este transformat la un alt nivel energetic. Și în ceea ce în ziua de astăzi se percepe sintagma de sine superior, este de fapt acea parte de ADN energetic. Fii atent.
cei de pe Tiamat, care văd că au venit, sunt cu acel ADN energetic care se vede, înțelegi? Ceilalți, noi vedeam doar partea 3D-ului, fizicitatea, ADN-ul fizic, dar sunt practic din aceea specie. Înțelegi? Dacă tu îi unești, e unul singur. Dacă tu unești ADN-ul fizic cu ADN-ul energetic, ești unul singur. Dar ei s-au separat. Atlantida Acum se a fost la ce dimensiune? În 3D? 5. 5. Anunnaki. Avem, este ceva disproporțional. Celălalt, stai că Enki, partea 3D-ului, partea fizică, de cealaltă parte a Terei, este cu fizicitate, cum o știm noi pe Terra. Enlil, cu tot o fizicitate mai puțin transparentă, nu mai puțin densă, scuzați expresia, mai este foarte mult energetică, pentru că el a ales transformarea. Totul, Atlantida, ce reprezintă ca și civilizație, este de fapt că este o transformare. Tu poți trăi era vorba de aici, dar eram în 5D, nu 3D, poți trăi într-o fizicitate și în energetic în aceeași dimensiune. Dar ei s-au despărțit. Dar erau, cum să spun, doar la poli opuși. Închipuiesc pe aceeași planetă. Pentru că planeta e logică, având două și de acolo și de acolo, erau două forțe energetice unite într-una singură. Nu știu cât de mult mă fac înțeleasă, că eu văd foarte multe imagini. Nu știu cât de mult să pot să redau. Acum se înțelege partea fizică cu partea energetică. Ei s-au separat. Singurul, pentru că ei în acel Anu, dar de fapt este Amu, din ce vedem, care este Anunnaki, cel care este tatăl, cum spunem noi, fizic, a celor 3, dar sunt de fapt 13 frați. Nu, sunt 3, au fost importanți, cei 3 care au pus bazele unor noi civilizații. Sunt acești 2 băieți și încă o fată. Restul de frați nu s-a vorbit despre ei în istorie foarte mult, atât de mult, pentru că forța energetică și fizică e o reprezentant. Pentru că este un sistem de triunghi în care a fost cel Amu, eu nu pot să-i spun Anu, pentru că îl chema Amu acolo. Bun. Și este Enki și Enli, iar în mijlocul triunghiului este ea, sora lor. Are o altă denumire. Cea care o știm noi în mai multe apariții pe Terra, de Nefertiti, din istorie. Bun, că am stat să o identific. Aici o chema Chia, cu K, Y-A. Închipuiesc că este cheia. Așa se citește, cheia. Și ce avem? Un triunghi, da? Tatăl și cei 2 fii și în mijlocul triunghiului este ea, forța. Este forța de centrifugă, forța gravitațională. Asta reprezintă o putere. El a vrut să-i mențină uniți, dar unul dintre ei a ales o altă dimensiune și s-a mutat pe Tiamat, în care acolo era partea superioară a ceea ce știm noi, Anunnaki, este reflexia a aceluiași ADN, dar este energeticul. Îi vezi de aproape, arată ca ei, pardon, dar mult mai energetici și cu o culoare albastră. Ca să te vii și să te transpui
într-o dimensiune cum era 5D, au venit, ca să zic, pe Terra, dar trecând prin dimensiuni și prin densități, din lumina aceea energetică puternică care o vedeam eu aici, începe să ia contur, se stinge și se vede, se condensează, da? Se condensează la nivel molecular acest ADN energetic și, de fapt, cum am spune, nu este reflexia, deci sunt aceiași. Ăsta e ADN-ul fizic, ăsta e ADN-ul energetic. Atlantida, ca să zic, da? Și se condensează, rămâne aici, dar ei sunt focusați foarte mult pe ce știm noi, spiritualitate, pe energie. Concentrația este foarte mult pe partea energetică. Ceilalți, în schimb, pe materie. Bun. Atât am văzut aici, că o să mai fie întrebări. Cătălina, revenim la sfera ovală, la ou energetic. Mai vizualizezi ceva? Acum vizualizez în mijlocul ca o sală de... Îmi vine să zic ca o fabrică, nu pot să zic fabrică, ca o ceva. O producție. O producție, da, în care în mijloc este un cristal central, iar din jur împrejurul lui sunt ca într-o formă de mandală, îmi vine să zic, așezate cristale pe partea orizontală și reflexia din cristalul central se duce pe acestea din partea orizontală, care apoi se distribuie în partea verticală. Îmi vine cumva că energia centrală care este în mijloc este în același timp ca un fel de sursă, dar și de acumulator, adică produce în exterior, dar în același timp și atrage din exterior. Este un flux energetic Este un flux energetic, care pleacă da. și se întoarce, nu? Și se întoarce, da. Da. Așa este. Acest flux energetic, de ce crezi că s-a creat această fabrică, cum a spus și Cătălina, să zicem, cu diamantele respective? La vremea respectivă nu exista ceea ce știm noi, soarele, pentru că ne aflam în acest punct din univers în care suntem acum pe hartă. Ne aflam la o margine a universului. Soarele, ca și planetă, ce știm noi, s-a format nu vine să spun, nu altă dimensiune, ai spune într-o univers paralel al nostru, care nu semăna cu al nostru, ca să zic așa, cu masă energetică, vorbim de rocă, înțelegi? Soarele este ca și masă energetică și, ce vrei, morfologic, molecular, nu exista în universul nostru pentru că era din altă parte paralelă, cu o altă vibrație și densitate nu exista. El s-a format, din ce văd, ca un prim, nu pot să-i spun atom, pentru că văd ca o scânteie care are o electricitate și o căldură care se învârte la un nivel, cum știm noi, de centrifugă. În momentul când a început prima rotație, s-a divizat și închipuiesc că se
Uite, așa se rotez, da? Două mingi de foc, așa arată, ca două mingiuci foarte mici de foc, ca se rotesc. În mișcarea de rotație respectivă se creează de jur în jur, prejurul ei o masă. La fel seamănă, pentru că electricitatea și creează un fel de foc, cum știm noi, este o încărcătură electrică și ce degajă? Căldură. Dar ei cum se mișcau? Uite așa, inversul față de celălalt, în mișcarea respectivă. Nu are loc acest proces în universul nostru, pentru că nu era așa. Era foarte glaciar, să zic, foarte întunecat pe vremea aceea și rece. În ceva paralel cu noi se observă aceste mișcări în univers a acestor forme de energie. Bun, revenim la ce a văzut Cătălina. Respectivii de pe Tiamat știau despre aceste lucruri, că există forme, noi îi spuneau de viață. Viață înseamnă mișcare, nu fizicitate. Existență. Existență, suflu, energie, nu fizicitate. Au venit, au pus bazele acestui fabrici cu diamante, cu tot ce au găsit aici. De ce? Ca să deschidă cu o forță, noi spunem laser în prezent, un culoar către dimensiunea unde se afla soarele, să spunem așa, cu vocabularul nostru. De ce? Pentru că acea sferă care tot timpul ea se-a rotit și a atras și s-a făcut și mai mare și mai mare, cu forța ei magnetică, adică cu ceea ce s-a creat de aici, e ca și cum te prinzi cu o undă laser în energia Un fascicul respectivă, energetic. să te tragă și pe tine din partea aceea de univers, exact te prinzi. Ai înțeles? Pe unde era Terra? Pentru că era întunecat. Se scrie, se știe din istoria omenirii că Terra nu a avut soare și lumină și zi, era la începuturile ei ca și planetă. Nu exista. Și atunci ei au creat acest culoar, să spun, acest lanț energetic ca să se prindă de partea ce înseamnă soare, ce știm noi cu și cuvânt, da? Pentru că nicio formă energetică, materie, nu-i puteau exista fără acea mișcare energetică electrică din punctul lor, așa o defineau, electrică, care produce o masă de energie caldă și poți să deci poți să te mulțești, poți să te cum să îmi scapă cuvântul, multiplici, înseamnă viață ca idee. Bun. Și atunci au creat toate aceste lucruri, dar ce s-a întâmplat? Ideea a fost de bază să se agățe ca planetă, să o tragă mai sus. Nu s-a putut. Din cauza masei, de greutate și magnetism. În schimb, a atras acel fascicul care, să-i spunem noi, care ajunsese la o formă și noi îl știm astăzi ca soarele, dar el mișcarea așa continuat-o, a atras-o invers către noi. Înțelegi? Modificarea în univers, în momentul tragerii, în acel moment, s-a deplasat. Atât ceea ce știm noi ca soare de acolo, venind în ce știm noi universul nostru, dar și planeta noastră în sine s-a mutat ca și locație. Închipuieți, aici este soarele, aici e planeta Terra, te agăți și tu vrei să te propulsezi. Nu s-a putut, pentru că noi avem o greutate datorită magnetismului, datorită densității. Și atunci nu s-a putut. În schimb, ce a făcut? A atras-o pe asta mai ușoară, e fizică pură, așa, către noi și în momentul ăla există o axă, da? S-a mișcat mai în jos. Planeta a coborât în 3D și a atras și soarele. Și atunci, unde se află soarele? În 5D în prezent și noi în 3D. Dar, uite ce au creat. Dar ei oricum știau.
ce dimensiune are Soarele atunci? Cine am spus? Ce dimensiune fizică? Fizică. Ce vrei tu? Este în 5D în prezent. Pentru că de el, ca și planetă în sine, s-au tot agățat și alte planete, să spunem, alte sisteme planetare, care, cum să spun, exact gravitează în jurul ei. Ce atrage? Orice formă de viață din univers caută să se apropie de către această electricitate pentru că emană căldură. Pentru că universul este rece. E frig. Ceea ce vedem noi pe așa numită boltă cerească și îl numim ca Soare, este acela despre care vorbești? Originalul nu. Nu, este o reflexie, este obturat. Este și nu este. Este obturat datorită hologramelor. Nu poți, cum să zic, nu este ceea ce știm, da, că ce s-a scris, că ajung la soare, da, corect, el există, dar noi vedem prin holograme, prin obturație, ceea ce vedem cu fizicitatea noastră. Închipuieți originalul și tu îl vezi în nu știu câte reflexii până la tine, pentru că este ca o optică. Ce folosești în aparatura? Noi vedem În 3D-ul Soarelui. pot să spun și mai mulți de D. Exact printr-o lentilă. Și văd mai multe lentile. De la corpul nostru fizic până la soare sunt foarte multe filtre lentile, ca să zic optică. Cătălina, N-ai cum să-l vezi originalul. Cătălina, ce ne mai poți spune despre vizualizări pe care le ai? Când a început Elena să vorbească despre soare, mi-a venit așa o informație care nu pot să o judec, știi? Adică pur și simplu a venit că această acțiune de atragere a soarelui a fost într-un fel începutul sfârșitului civilizației. Civilizației mă refer energetice, Da. și fizice. E Pentru o fel mine, de transformare. da, că pentru mine n-are logică, știi? Dar așa a venit informația. Pentru că, într-un fel, s-a transpus, s-a divizat cumva energia care se producea acolo în acea fabrică, s-a diminuat într-un fel canalizarea ei pe partea fizică, soarele preluând într-un fel acest rol și a rămas să se condenseze pe partea strict energetică. Este ca și cum soarele a preluat o mare parte din ceea ce Din producția energetică. Din producția energetică, da. Eu văd, de fapt, o exacerbare a celor care au folosit acest laser creat din cristale și diamant. Este o exacerbare, adică o dorință exacerbată de producere și mai mare de lumină și energie, crezând că conștiința se poate expanda la un nivel infinit de ori, încât să creezi un alt univers doar dintr-o conștiință. Ei deci doar pe asta se focusau, chiar dacă aveau și, cum să zic, și civilizație fizică, adică logică, făcuseră, cum să spun noi, case sau cum definim acum, fizicitate, materie, că o trăiau aici și aveau nevoie să-și creeze un sistem
bine pus la punct, cu legile lor interioare, dar focusul era pe partea energetică. În momentul ce a văzut Cătălina este explozia. Este explozia care a avut loc când s-a apropiat foarte mult. Ei tot nu s-au lăsat și au, văzând că au tras soarele către, percep de la o distanță ori culoare energetică, acel fascicul laser de lumină creat de aici, de pe Terra, către soare, s-au apropiat, cum să spun, s-a condensat, nu că s-a apropiat, au condensat foarte mult această culoare, iar în loc să fii atent, se știa că va avea loc o explozie, dar n-au crezut că îi va afecta în fizic. Au crezut că această explozie va avea loc, de fapt, tot în univers, în afara spațiului terestru și în afara spațiului Soarelui și va crea ca un fel de explozie, adică propulsarea, pot să spunem, într-un sau și crearea unui univers doar pe lumină, nu și pe întuneric. Cam asta au vrut să facă. S-au jucat cu știința, ca să zic. Micile genii au explodat. Ideea este că ADN-ul energetic a explodat la fiecare personaj în parte. Că, oricum, noi aici nu am redat timp și spațiu ca număr de ani. Sub nicio formă, pentru că timpul nu exista. Spațiul exista, dar timpul nu era măsurabil. Ei doar existau și atât. Dar fiecare corp fizic care îl aveau și pe Terra s-a produs, îmi vine cuvântul, și o extinsie, și o explozie, Și o contracție. și o contracție, totul în același timp. Tot ce văd, ce spunem noi, părți subliminale din acea civilizație, suntem tot în aici blocați pe Terra, în această fizicitate 3D. Și fratele lui Enlil, cel Enki, care a rămas și trăia cu corpul fizic, bine mersi, practic, i s-a ridicat orgoliu și a început să râdă și la propriu și la figurat. Deci mai bine ca mine, că voi iau-te ce ați ajuns. Revenim la Atlantida, când în sutele de ani, nici nu vine să spun sute, pentru un timp în care prin civilizația lor se răspândise și infiltrarea rasei reptiliene, infiltrare, știi, în cetatea Atlantida, că așa o văd, chiar dacă era spațiu teritorial extins, a ajutat, practic, să spunem, cu ghilimele de rigoare, la aceste reîncarnări ale tuturor, de fapt îmi vine cuvântul blocaj, părți subliminale în 3D-ul ăsta. Toți care au trăit atunci, în partea aceea, în tot ce a fost cetatea Atlantida, ei sunt în continuare pe Terra cu corp fizic al meu ca al tău. Și vorbim astăzi aici și acum. Dar că s-au răspândit. Să știi că mulți au apucat și au fugit, să zicem. Explozia a avut loc într-o parte, dar ți-am zis că și civilizații erau extinși teritorial pe mai mult, pentru că zona în care ce știm noi Maya, noi o știm după explozie la mult timp, că este o civilizație care au cunoașterea atlanților, sunt aceiași atlanți reîncarnați cu corp fizic, dar ajutați de ADN-ul reptilian, ceea ce se știe cu creierul reptilian, aici începe
Ei au pus bazele civilizației Maya, dar aveau conexiune cu ce? Căutau tot timpul cu dincolo, cu alte civilizații, să aducă cunoaștere, cu celelalte sisteme planetare. De-aia se spune și că erau conexiune cu Sirius și cu toate alte planete. Căutau pentru că știau, aveau informația în sine că se pot deschide și oricum vedeau, aveau clar vederea. Să știi că a fost o civilizație mică și restrânsă. Mă duce iarăși zona Machu Picchu, zonele energetice. Sunt aceiași ca și conștiință din ce au trăit în zona respectivă, în timpul respectiv, în Atlantida. Noi spunem în prezent conștiință extinsă. Nu poți. Conștiință extinsă a ceea ce au fost atunci și au avut parte de un corp fizic într-un alt timp. Dar Atlantida, asta s-a întâmplat. Explozie, implozie, contracție, tot în același timp. Elena, la sesiunea de astăzi s-au adunat foștii atlanți? Eu văzusem când... Da. Da. Ai zis, Elena? Nu, spune Cătălina, am zis, da. Eu văzusem când povestea Elena de acel personaj principal care cu toiagul și care era cumva un maestru. La un moment dat în jurul lui apăruse încă o serie de alți maestri mai mici care erau într-un fel de așezați într-un fel de spirală. Era ca și cum era un prim etaj, după care mai era încă un etaj și tot așa și tot coborau. Iar cunoașterea o transmitea de la un nivel superior către un nivel mai jos, nu neapărat inferior, dar mai jos, ca și cum fiecare conștiință care făcea parte din această spirală centrală ar fi avut ca misiune, să-i zic, de conectare cu alte conștiințe. Deci văd Atlantida ca un ax central în jurul acestui maestru, o spirală care pornește de la el și fiecare conștiință de pe această spirală conectată cu alte conștiințe. Deci tot ce exista în momentul acela de glorie, să zic, a Atlantidei, erau conectați toți la acest maestru, ca și cum ar fi conectați în unul. Deci Conștiință colectivă, da? E o singură conștiință, da. Da, tot ce era conștiința centrală exista și până, cum am spune, la ultimul nivel de conștiință care exista atunci. Eu, uite, mi-au apărut alte informații până a fi Terra. Le poți spune? Văd partea aceea în care era acel soare format. Ai văzut cum am spus, cum s-a format. Energia care se propagă, ce este fotonică? Lumină. Ce este soarele? Lumină. Într-un univers care era întuneric, rece, da? Vorbim de alte dimensiuni, 9, 8, 9, sus. Ce face lumina în întuneric? Pătrunde. Ce este energia respectivă? Creează în contact cu materia din univers. Nu neapărat materia fizică. Cu tot ce înseamnă când pătrunde în univers și coboară, se poate crea materie, pot să-i spun și conștiință, ca și energetic. Ia naștere, ia ființă. Tot ce încălzește, tot ce este electricitate, creează viață, ființă, căldură. Și acum ajungem să demontăm toate mind-urile cu Dumnezei, cu tați, cu surse. Avem soarele,
care am explicat cum s-a format. În dimensiunea 9 chiar era, el a fost ca și, cum să zic, într-o dimensiune de 10, ca și pot să-i spun atom, moleculă, nu știu, formă sferică de electricitate, care s-a divizat și iarăși prin mișcarea rotativă centrifugară s-a expandat, extins, cum vrei, s-a mărit. S-a mărit. Ce este Soarele? O energie foarte puternică cu o electricitate și are și lumină, adică fotoni. Ce creează în jur? Căldură și lumină. Ce creează? Raze care se reflectă. În reflexia respectivă, cu masa de altor energii din univers, se creează o altă energie. Ceea ce știm noi, conștiință. Bun. Această conștiință care eu am văzut-o la nivelul cum era Tiamat, pentru că totul este o reflexie. Unde era Soarele? Să spunem 9, nu mai era în 10, era în 10 când era mic. În 9. Și-a extins razele, extins. Bun. Există căldură, ia naștere, o energie care ceea ce știm noi, conștiință sau pări subliminale, whatever, nu intru acum în detalii. Și atunci iarăși este o ore. Ce face conștiința extinsă? Creează. Pentru că are energie, cum spun cei de acum, de la sursă. Uite, are energie de la un fascicul de lumină mai mare. Și creează în drumul ei prin univers o altă masă de energie care arată ca o conștiință. Conștiința ce face? Ea nu stă, nimic nu stă în univers, nimic nu e static, totul se mișcă. În universul respectiv, în materie, cu cât densitățile sunt mai joase, se regăsește materia. Materia înseamnă că știm noi planetă ca și denumire, că știm asteroid, că știm steluță, mai are materie. Așa este universul, din rocă, din ce vrei tu, nu contează. Poate să fie o stea și este doar diamant. De ce se spune că sunt copii de diamant? Pentru că au venit după steaua respectivă. Nu e nimic nou sub soare. Și atunci, vedem această conștiință care se așează și începe să se creeze pe această planetă, cum o știm noi, Tiamat. Păi nivelul energetic de conștiință în contact cu materia creează formă. Și ăla are memorie și energie și informații. Se creează o uniune și o formă. Că ne referim la forma umanoidă care a luat loc, nu a luat loc atunci, este doar o formă. Creierul, ce știm noi, capul, zona capului este, cum știm, computerul, generatorul de energie. Seamănă cu cine? Cu Soarele. Generatorul de energie. Pieptul reprezintă reflexia conștiinței. S-a întâlnit generatorul de energie și s-a creat cu masa cealaltă din univers, s-a creat conștiința. Viață, suflet, conștiință. Asta este ceea ce reprezintă următoarea etapă de la partea de rotundă de aici, capul, începe pieptul. Închipuiesc că vorbim de energetic, nu era fizicitate, nu vorbim de mâini și picioare, vorbim de trunchi. De ce apărea o conștiință, ce energetic de atunci? Prelungiți. Nu existau mâini și picioare, existau doar forme. Ca să te miști, fii atent, în univers s-au extins din energia, sunt niște extinsii. Doar forma energetică. Bun. Vorbim de Tiamatul care era în dimensiunea 8 atunci. Ce este totul energetic, conștiința care ia forma asta energetică în contact cu planeta respectivă, cu materia? S-a creat aceste forme.
Este tot o reflexie către către altă parte. În traiectoria ca reflexie se observă că e Taigeta. Era și Venus în altă parte. Erau și alte planete mai jos, nu ce vedem acum. Dar de ce? Este în altă parte mai jos cu o altă dimensiune. Dar este o reflexie a conștiinței. Păi deja tu ai o formă oarecare, ceea ce știm noi umanoidă, dar este energetică, fiind o reflexie condensată ea forma fizică, asta care o știm. Extensiile, mâinile, picioare, care le vedem la acei Anunnaki, cum știm noi. Anunnaki este un cuvânt adunat, îmi vine să spun, din Anun și Achi. Aici și acum. Și făcurăm și istoria. Am plecat de Atlantida și am ajuns la istoria Anunnaki. Bun. Și atunci, totul sunt reflexii. Și, deci am zis că demontez un pic informația din conștiința noastră de aici, de pe Terra, că ne tot conectăm la Dumnezei, sfinți, zeități, scăpăm, ieșim din, ca și evoluție, în căutările individuale din partea aceasta de dogme și o dau în New Age-ul în surse. Sursele depind de ce surse, unde se conectează. Și eu pot fi o sursă și tu poți fi o sursă și ăla este o sursă. Dar cum nivelul de conștiință nu se, cum să zic, încă nu a străpuns barierele tuturor densităților, tot timpul se caută ceva superior. Ce a făcut Atlantida, civilizația respectivă? Nu avea o barieră a conștiinței, nu era o limită. Și aici avem energeticul cu fizicul, frații Enlil și Enki. Enlil a ales partea energetică pentru că era atras de partea asta, dar a ajuns să se autodistrugă. Pentru că avem parte de un ego, materia înseamnă ego. În momentul când se unește energetic cu conștiință și în materie, înseamnă eu sunt. Și ce se naște? Ego. Ego, la nivel mare sau mic, se regăsește în fiecare parte fizică, în fiecare conștiință. Că este atât sau este atât, el există. Și atunci, nu mai dau și alte detalii. Bun, acum mergi mai Elena, departe. Da. Suntem noi cei care au fost Ești parte atunci... din aceeași conștiință, din aceeași da. civilizație Atlantida, da. Diferit, pot să spun, în timpuri diferite. Suntem din timpuri diferite. Nu suntem 3 aici care nu am participat decât unul la explozie. Nu că am participat, anulez expresia respectivă, ci am trăit experiența exploziei. Cine? Nu face subiectul. O spunem în particular. Bine. Ceilalți doi sunteți, am spus că Atlantida, ca și civilizație, nucleu, cum a spus ea, fabrică, era nucleu, da? Capitala, nucleu, unde se lucrau toate acestea cu cristale și cu energia. Dar ea, ca civilizație în materie tridimensională, s-a extins teritorial. Cunoașterea s-a extins. Pe toate continentele, nu? Aproximativ, ce știm noi continente nu seamănă cu ceea ce vedem în prezent. S-a extins, dar avea o limită. Nu trebuia să intre în partea cealaltă unde era Enki. Era o chestie nescrisă, înțelegere nescrisă. Fiecare avea, închipuie, jumătate din planetă. Ideea este că a început
mijlocul să ia din planetă. Cine? Reptilienii. Și noi suntem aici. De ce veniți voi să puneți stăpânire? Că și noi existăm. Și a început ce este reptilian? O minte, o invazie arhonică într-o formă tridimensională. Ca idee. Și atunci ce face invazia? Este ca un virus în sistem. Mănâncă, pune stăpânire. Nu are conștiință, nu are energie. Pune stăpânire. Așa e ca virusul care se răspândește. Bun. Și este în mijloc. Așa se percepe energetic. Ceilalți doi, o să spun în particular cine sunt așa, nu au fost în momentul exploziei. Și ceea ce este bine. Pentru că trauma din momentul exploziei nu se uită niciodată. Tot ce se retrăiește de atunci. Și mai bine că ați fost în altă parte. Dar asta nu înseamnă că nu faceți parte din aceeași civilizație. N-ați făcut, mă scuzați. Rectific. Și acum să mai departe. Care a fost distanța până la explozie, de la explozie până în ziua de astăzi, orientativă? Eu nu înțeleg. Poate să spună Cătălina, că nu înțeleg Dar întrebarea. nici eu nu înțeleg logica. Câți ani au trecut de când s-a scufundat acea Teritoriu vorbești? teritoriu, da, Fizic. da. Da. Eu văd aproape de miliarde de ani. 8,9 miliarde de ani, dar nu știu dacă sunt ani sau este... Mie nu mi se pare că sunt ani fizici, adică cum îi știm noi. Vorbim de niște scufundări, modificări din punct de vedere geografic al planetei datorită unei explozii, dar explozia nu a scufundat în sine planeta, adică nu planeta, Pământul. Vorbim de explozia Energetică, da. Și conștiinței. N-are treabă cu fizicitatea planetei, că ceea ce s-a produs ca și modificare și ce știm noi teritorial, fizic, pe unde a fost de un pic de teritoriu, că nu, că și extinderea a fost mai mult, acea parte, bucată de pământ care e scufundată, nu a avut loc datorită exploziei. Este datorită mișcărilor planetei în sine. Și știi de unde văd? Datorită ceea ce vine, iese la suprafață și încep cu ce se mișca din interiorul planetei. Rasa reptiliană face totul. Invazia reptiliană care pune stăpânire pe teritorii cu tot ce au la îndemână. Să știi că lava din interiorul Pământului a fost folosită ca armament de către ei pentru a pune stăpânire pe ce? Pe fizicitate, pe teritoriu. Este un război, de fapt, pe Terra. Atlantida, ca și bucată de pământ, nu s-a scufundat datorită exploziei energetice de atunci. Nu, este fals ce s-a redat. Sau nu pot să spun fals, ci este o necunoaștere. Atâta s-a știut. Dar era de fapt începuse războiul între umani, să spunem, Anunnaki, umanoizi, nu mai contau că începuseră să mai vină și altceva. Și a început războiul pe Terra, pe această planetă. Eu asta văd. Tot ce înseamnă modificări ale continentelor când noi le știm, este datorită unor conflicte teritoriale. Eu asta văd. Acum ce vede Cătălina? Da, mie așa am percepția că Atlantida energetică încă există și acum. La nivel de conștiință, da. La nivel de conștiință, da. Este ca și cum acea explozie s-a produs un fel de ridicare a nivelului de conștiință al ei, iar partea fizică efectiv a rămas în 3D, cum povestea Elena.
Deci partea fizică a rămas în 3D cu toate transformările de la nivelul de 3D, iar cea energetică, la nivel de conștiință, există și acum. De ce? Și repet, aducem aminte. Planeta Tiamat exista fizic. Ce erau acolo? Ce luase naștere? Conștiința. Ce este de acolo? O reflexie către cealaltă planetă și cealaltă și cealaltă. Ce au venit și s-a creat densitatea, fizicitatea. Și este ce? Noi suntem și o reflexie a ceea ce suntem. Dacă există și până în prezent Atlantida energetică, s-a păstrat ierarhia sau acea conștiință colectivă S-a a păstrat celor. spirala. Da. Spirala. De ce arată spirala? Din punct de vedere energetic. Este fluxul de energie centrifugat. Este o redare a ceea ce făcea și soarele. Ce se întâmplă? Se centrifugă. Cum se roteau particulele acelea așa? Se creează ce în jur? Spiral. Totul este energie. Eu văd altfel de imagini din punct de vedere energetic. Nu știu, am redat bine? Să înțelegi ce vreau să spun? Da, da. Cătălina, cum vezi această legătură, această spirală în prezent? Și mie vine informația că acea spirală este sursa. Sursa la care ar trebui să ne ancorăm noi cei care suntem pe pământ. Atenție. Nu, Atenție. Atenție. Du-te dincolo de toate hologramele. Câte surse sunt? Unde ne conectăm? Spirala este acea conștiință extinsă în fiecare dintre noi. dintre Noi noi, da. suntem doar o conștiință, dar în prezent, când ai spus ar trebui să, nu există ar trebui să, pentru că ai citat fix din Matrix, fix din ce noi pe aici, căutăm în exterior, când deja există, eu exist, am această conștiință, o am în mine, în interior. Când spui ar trebui să ne conectăm la o conștiință exterioară, pe această sintagmă s-au creat N și N de surse. Uite-te tu din observator. Din observator, că m-a ridicat deasupra, de fapt știi că exprimarea n-a fost corectă. Cei Nu, e foarte binevenită. Așa a venit. Ideea este că fiecare trebuie să-și găsească corespondentul, să zic, bucata aceea de ADN energetic. Ce se caută în interior? O identitate. Da, adică energeticul și fizicul de aici din 3D este conexiunea directă. Bun, în momentul când ajungi să nu-ți mai cauți ca identitate cine ești, când ai înțeles că poți fi orice, oricând, oriunde, pentru că ești înainte de tot ce înseamnă corp, cauți în exterior acea energie și când ai înțeles că nu identitatea ești tu, nu denumire, că am fost pe Sirius, că am fost pe Nibiru, că am fost pe nu contează, că este doar o energie a unei conștiințe, că eu sunt o conștiință, în momentul acela când nu te mai interesează asta, ești în tine. Când nu cauți, ai găsit. Când a fost foarte bine adusă în prim plan, exact cum a dat Cătălina, aviz tuturor celor care își caută niște surse. Pe această sintagmă s-au creat foarte multe surse. De lumină, da.
În momentul Dar când se suntem caută o noi. sursă, se caută o identitate a ceea ce ești tu ca individ, dar ești mai mult de individ. Din ce cauză informația despre Atlantida pe care o avem în prezent pe Terra este eronată? Nu este eronată în mod voit. Atâta s-a putut scrie, s-a redat fiecare care a scris că a preluat pentru atât a putut, datorită densității, ca și filtru, nu s-a redat în scrieri și a rămas în scrieri doar ce s-a regăsit din ceea ce însemna cetatea Atlantida în fizicitate, ca și civilizație fizică, ca ce au pus bazele unei societăți. Nu toată extinderea civilizației Atlantida aveau același nivel de cunoaștere. Cei care au rămas, cei care, cum să spun, au venit ca și o comunitate mică. Ce se întâmplă în 3D? Încep să te multiplici, da? Pui ce? O societate când se multiplică, că faci copii, la rândul tău copii, nu poți să trăiești într-un singur loc toți grămadă. S-au extins. A ceea ce sunt ei, fiecare s-a dus mai departe. Extindere teritorială. Nu toți au cunoașterea din nucleu, de unde au trăit cei care au venit primii din nucleul respectiv, înțelegi? Apoi, aici, să zicem, eu sunt în nucleu și tu trăiești la 5.000 de kilometri distanță, dar tu ești a 15-a generație. Da, ești tot din ADN-ul ăsta. Tu, acolo, vei lăsa niște înscrieri pe perete, pe piatră, pe piele pe lemne, pe ce ai găsit. Dar tu nu știi ce se întâmplă în nucleu. Tu lași înscrierile a ceea ce ești tu acolo, ce trăiești tu acolo. Înțelegi? Fiecare are dat în funcție de ce s-a găsit ca înscrieri. Nu este nimic eronat. Este ok, dar la nivelul de 3D. Nu s-a făcut o investigație, o scormonire în prealabil ce a dus la explozie, ce înseamnă explozie, cine au fost ei, de unde au venit. Această energie, de fapt, nu, cum am redat, explozia n-a scufundat teritoriul. Este explozia din punct de vedere energetic al conștiinței. Da. Nu. Având un corp fizic, să spunem la 15 km distanță, 5.000, tu ai redat din punctul de vedere al materiei. Că s-au găsit scrieri și mai aproape de nucleu, de capitală, de ce vrei tu, și despre cum lucrau cu energiile, pentru că atât timp când lucrezi cu energie, ai și o cunoaștere și să folosești că sunt plantele, că este energetica cristalelor și vindeci și creau acele, vorbim de apropierea în capital, aveau camere de regenerare celulară în momentul când fizicul suferea o traumă, înseamnă boală, ceea ce nu erau ca atunci. Deci au folosit toată cunoașterea pentru a ajuta populația care era a lor. Dar tu care trăiai pe celălalt continent, să zicem, așa, tu nu aveai de unde să știi ce se întâmplă în capitală. Dar ai lăsat și niște înscrieri la nivelul de acolo. Toate sunt reale, toate sunt bune, toate sunt binevenite. Dar ceea ce nu s-a regăsit nicăieri, ce înseamnă cu adevărat explozia, de unde, ce și cum. Și cine a fost civilizația Atlantida, de unde a venit. Și tot, uite,
că am făcut-o noi astăzi. Deci nu e nimic eronat în ce s-a regăsit ca scrieri. Este doar Filtrele fizice. Da. Da, cu asta totul este spus. Filtre fizice. Da, este sesiune foarte interesantă. Sper că asta a fost doar prima noastră investigație. Uite, acum o să spună și Cătălina ce mai vede și ea. Deci m-am dus mi-a apărut o imagine când povesteai tu de camerele alea de vindecare. Deci este o energie acolo fantastică. Deci, efectiv, corpul îl văd, deși corpul fizic care suferea este întins, să zic, pe orizontală, se produce o creștere a nivelului vibrațional gradată, în așa fel încât vindecarea se produce în momentul în care corpul fizic începe să leviteze. Exact. Și se contopește într-un fel cu structurile care erau despărțite de corpul fizic din cauza identificării cu fizicul. Este singurul lucru care se întâmplă în dimensiunea asta. Se autoidentifică cu materia în loc și se desparte de energetic. Da. Asta facem toți. Da, și văd că vindecarea care se producea acolo era efectiv ridicarea frecvenței corpului fizic la nivelul celui energetic și unirea lor. Aia înseamnă identitatea respectivă. Cătălina, da, așa este levitația, așa este, am văzut același lucru. Care era structura societății Atlantidei? Să vorbim de cetatea energetică. Deci clar mi-a venit că nu era o chestie structurată administrativ cum e în ziua de azi. Nu existau supuși. Nu e, da, totul era la același nivel. Da, baza, nucleul, energeticul, se extindea ca și energetic către tot ce însemna corpuri, persoane, oriunde ar fi energetic. E ca și cum avem parte de un nucleu care are extinsii sub forme fizice, ca este densitatea, și susține energetic pe toți. Dar nu exista superioritate, inferioritate. Structura socioeconomică, fiecare știa ce are de făcut, dar nu exista discrepanțe. Du-te dincolo la fratiso și vezi discrepanțele. Ego exacerbat. Da, exact, sunt două lumi complet diferite. Toți vibrau pe aceeași frecvență? Nu. La început așa a fost, dar cu cât se multiplică, cu cât se fac mai multe copii, înțelegi? Al fizicității elasticul se întinde. Da? Și atunci se autoidentifică cu fizicitatea, cu 3D-ul, cu materia. Cu cât te extinzi mai încolo, uiți, te identifici cu materia. Cu cât ești mai aproape de nucleul energetic de unde ai plecat, acea sursă, cum o vrei să spui, conștiință, cu atât te identifici cu totul. Nu contează, e o contopire. Cu cât ești la marginea cealaltă, cu atât te identifici doar cu 3D-ul și atât. Și te desparți de energetic. A ceea ce ești deja, dar este doar, cum să spun, fii atent, toată această paranteză care o fac acum este cu cât te identifici mai mult în materie, cu atât îți uiți partea energetică de tine, din tine,
Că asta de fapt se vrea, nu că puneau stăpânire ca și conștiință să se înțeleagă că e o conștiință colectivă și că, da, e o conștiință extinsă. Și atunci, cu cât ești mai depărtat de tine ca și energetic, ca și conștiință, cu atât te identifici mai mult cu materia. Și asta înseamnă extinsia, asta înseamnă generațiile. Se uită, se extinde foarte mult în univers și universul se extinde. S-a uitat în tot ce înseamnă prezent cum s-a creat universul. S-a uitat. S-a extins. S-a creat. S-a făcut materie. Pe toate. Și s-a uitat, dar suntem extinsi, vorba aceea avem și ăla din capătul celălalt poate să rămână tot acolo, dar nemai căutând o identitate. Doar să-și amintească și, cum să zic, este în el. Și cu cât este lumina mai mică în partea cealaltă, cu cât începe evoluția, căutarea nu în exterior, în el, cu atât începe să se apropie de nucleu energetic. Ca să vezi ce însemna Atlantida ca nivel de cunoaștere și conștiință. Este ceea ce regăsim pe Terra, cu cât acele sintame, cu cât te depărtezi de Dumnezeu. Nu vorbim de Dumnezeu, zeitate, entitate fizică, energetică, care știm că pe această cunoaștere, conștiință s-au creat tot felul de tipare, dogme, stăpâniri, nu mai contează. Cu cât te depărtezi de ceea ce ești tu ca esență, cu atât te pierzi în materie, cu atât apar altele și altele și altele. Începi să-ți revii înapoi, că ești în capătul celălalt, ce faci? Începi să te vii înapoi la tine. Cu cât cauți în exterior, ce înseamnă nucleul care l-a înredat și extinderea, nu este nimic erenat că te extinzi, este o experiență și o cunoaștere. În materie, în nematerie, nu contează. Cu cât te depărtezi, dar oricând ai șansa să te reîntorci. Ca idee. Depinde. Și aici iarăși avem. Pentru că la un moment dat, chestia nescrisă dintre neîncălcarea teritorială, și atunci venim în prezent, dintre cei doi, au făcut-o reptilienii. Hai că vă dăm noi cu dale noastre cu bombe, vă stăpânim și vă amestecăm. Știi ce zic? Cam așa s-a întâmplat. Dar, în prezent, fiecare are în el acea sursă, conștiință, parte energetică. Ceea ce spun toți și luăm doar partea ce este comună la fiecare. Cu cât te întorci la Dumnezeu, cu cât te întorci la sursa din tine, cu cât te întorci la tine, cu cât te... Fii atent că, indiferent de dogmă, dar mare atenție, că sunt fel și fel de erori în sistem, că sunt tot felul de entități care ți induc mentalul în eroare, dar toți au spus, nu toți au spus, rectific, la toți se regăsește chestia asta. Cu cât te întorci la tine, cu atât începi să-ți revii. Nu este un lucru ușor. Pentru că suntem aici în 3D. Iar în prezent, universul este o conștiință extinsă. Cu tot ce este cu sisteme, cum să zic, civilizații de pe alte planete. Există vreo moștenire spirituală de la Atlantida? Cunoașterea. Cătălina? Și mie atâta mi-a venit. Cunoaște-te pe tine însuți. Fiecare ne moștenim. Fiecare. Ne moștenim sufletul. Da.
socot că am ajuns la finele acestei sesiuni. Și acum este foarte... Da. Vreau să vă spun că sunt foarte uimit de sesiune. Practic, cursul sesiunii a fost pe un spectru mai larg, fără să vrem. Oricum, legătura este foarte bine determinată. Vă mulțumesc mult pentru participare. La un moment dat a fost și un pic de gălăgie, ne cerem scuze, dar asta a fost probabil un semn că tema este foarte, foarte importantă și cineva a încercat să ne pună piedici, dar nu s-a primit. Mulțumim tuturor celor care o să ne privească sesiunea și îi rugăm să ne mai viziteze. Ne vom stări să facem ceva interesant pentru ei. La revedere, numai bine! La revedere!